vii să trăiască la mulți ani. Nașii să trăiască, nașii să trăiască la mulți ani. Da, domnul Ion, fă-ți treaba. Cine e David, dacă stă bine, Ce voi aseși, nașule, nașule, că mă plece cheltuiești, nașule, nașule. Avem la buzunar, nașule, nașule, și de la lămătare, nașule. De la petișor, fără număr, pătrânașul, pătrânașa, pătrânașul, pătrânașul. Și de la Zenia, pentru nașul, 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 mai mult decât atât, până să terminat-o. Dumnezeu să-i ajute, să-i ține Dumnezeu sănătos și ce-a cununat astăzi, să trăiască mirii, să trăiască socrii, să trăiască socrii mari, Dar, ține cont că această familie este mare și Toni e destul de mare, fraților, și la propriul și la figurat, și atunci hai să-i cântăm o cântare care îi se potrivește. Mulți ar vrea zile mare ca să ia locul! Bravo! Melodia care se potrivește lui Toni! Haide! pentru Toni, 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 Toni! Fă-mi locul cea mai Suficient.
pentru mine. Atenție, atenție, atenție în moment! Cel mai bun bunic, cel mai bun sătru, cel mai bun tată și cel mai rău adversar. Asta se poate. Multă că se bea locul, n-ai Pentru naș, pentru toată lumea, pentru toată lumea, pentru toată lumea, pentru toată lumea, pentru toată lumea. Stop! Fraților! La cara mea are Toni, acum ar spura! Mulțumesc să rămână la toată! A încercat să zboare, dar n-a putut! Încă o dată, tot această melodie! multă că se bea locul, n-ai Solo! Pentru familia lui Toni, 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 pentru familia lui Toni! Solo, pentru Mihai, pentru Naș, pentru Dăicuțul lui, pentru Ion Primarul de la Broșteni, pentru Naș, pentru Mir, pentru familia lui Mircea, pentru toată lumea, pentru să mă simt o vită, să mă așută, solo! Și pentru familia lui Nicu Grasu, 1, 2, 3 și... Solo, solo. Dragii mei! Nicu Grasu. Pentru familia lui Toni, pentru tinerii căsătoriți, pentru Zălea, pentru Tulia, pentru cei mai frumoși, pentru toată lumea prezentă, să trăiască familia. De la Ovidiu, pentru cel mai fericit bunic, pentru Toni, pentru Deian, pentru familia lui Mircea, pentru unchiul pentru Ion, pentru unchiul pentru Deval, pentru mătușa Alina, Anița, pentru domnul Zălea, familia lui. Pentru Ion Primarul!